Naturistii? Pastile, mă doare stomacul, m-am săturat. Dau câte un pumn de bani, dar degeaba îl dau. Durerea tot mă doare, adică tot nu e. Dar cum nu fi burianele bune? Acum să fim realiști. N-are voie să zică vorba asta. Cine nu știe, probabil. Ce o să faceți dacă le interzic? Sunt mai bune pastelele? Da, pastele sunt mai bune. Conform noilor reguli ale Uniunii Europene, procesul de producție al produselor naturiste trebuie să se conformeze normelor similare din industria farmaceutică, iar certificarea duce la un cost de 100.000 de euro pentru fiecare componentă. Bineînțeles că se dezvoltă știința și se vor găsi și metodele pentru omologare, dar procesul în sine de interzicere niciodată nu a dat rezultate pozitive. Specialiștii în medicina naturistă susțin că este foarte important să se cunoască modul de preparare al unui produs. În același timp, atrag atenția că omologarea preparatelor ar ridica costul de vânzare al produselor naturiste. Trebuie și verificat, fiindcă cum se culeg plantele acum, uneori nu știi de unde sunt culese, analizele acestea costă foarte scump și nu știu atunci ce preț vor avea ierbărele. De la 1 aprilie, orice produs naturist neomologat va fi retras de pe piață.